Polițiști, jandarmi, pompieri cu toată tehnica militară din dotare au creat în fața primăriei o atmosferă de sărbătoare pe acordurile imnului național și a muzicii militare. Echipați cu uniformele de paradă și pătrunși de solemnitatea momentului, militarii din Giurgiu au repetat pașii de defilare pentru 1 decembrie. Pentru Ziua Românilor, autoritățile s-au pregătit în detaliu, astfel încât evenimentul să atragă cât mai mulți giurgiuveni. Invităm toți giurgiuvenii să participe la această manifestare de suflet, pentru că e sărbătoarea noastră a românilor, a tuturor românilor și sperăm ca lumea să fie alături de noi sâmbătă de 1 decembrie. Cu aceeași ocazie se vor depune coroane de flori la monumentele eroilor din Parcul Elevilor și din Curtea Bisericii Eroilor. Parada militară se va desfășura pe tronsonul Spitalului Județean Turnul cu Ceas, începând cu ora 11.